Salutare tuturor, aici cu voi Just Eagle și bine v-am regăsit la un nou live, un nou videoclip pe acest canal. Am vrut să-l fac live, dar nu mi-a reușit, nu îmi filmează super ok. Deci în acest episod o să vă arăt cum să faci în GTA 5 online acest prep cu luatul cărților de acces la Casino Heist fără a te prinde poliția. Nu e nimic greu. Trebuie să mergi pur și simplu normal, să nu faci gălăgie, să nu atragi atenția asupra ta. Trebuie să așteptăm să se deschidă poarta. După ce s-a deschis poarta, nu trebuie să mergem foarte rapid. Dacă mergem tare, dacă fugim tare, suntem prinși instant. Când intrați în turn, trebuie să fiți foarte atenți că atunci când ieșiți să aveți acces la ușă. După aceea, cu un pistol cu supresor sau orice altceva, trebuie să fiți foarte atenți la zona de sus. În zona de sus, ori el ca un NPC, ori sunt două NPC-uri. După ce îl ucideți, îl scanați. Așa, după ce se iese tot la fel ca să ieșiți foarte repede, noi îl avem acolo pe cătă pe felie cu tancul. Când ieșim, urcați în tank, în cangeali și cam asta a fost misiunea, să o faceți cel mai rapid. Tu ești pe rută, mă, sau? Uh-huh. Adică ești pe țeavă? Zici pe tine. Mare atenție la sniperii de sus. M-a și luat. Așteptăm un mă vezi? Alo. Așa, cam asta a fost cea mai simplă metodă pentru a face misiunea asta de heist prep. Mie mi se pare cea mai ok metodă, în caz că nu aveți un prieten cu congealii sau așa, opresor sau ceva armura, gen insurgent, pick it up. Pentru că uneori, cum îi zice, vă vede cel din turn, cum a văzut pe mine de data asta și trebuie să scăpați de poliția asta. Nu mai trage să sun la Lestra. Da, dar nu merge. Azi, scăpăm noi. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim pe data viitoare.